De multe ori persoanele observă la alte persoane pentru prima dată ochii lor, cât de frumoși sunt, ce culoare au. Dar oare unii oameni să fie atât de obsedați de ochi încât să-i colecționeze? Salutare, fan True Crime, azi zi de traumă, eu sunt Ceci și aici vorbim despre cei mai oribili criminali pe care am putut să-i găsesc vreodată. Astăzi vorbim despre un criminal în serie, pentru că v-ați tot luat de mine că vorbesc mai mult despre torturi și nu despre criminali în serie. Și țin să vă mai dau un alt disclaimer pe lângă celălalt disclaimer pe care îl pun de obicei. Astăzi vorbim despre violența asupra animalelor și despre foarte multe interacțiuni intime. Așa că vă rog eu frumos, puneți mâncarea aia deoparte, nu se merită, ok? Dar totuși poftă bună dacă ești subscriber. Psihopatul despre care vorbim astăzi, numele lui este Charles Albright și s-a născut pe 10 august 1933 în Texas. Bineînțeles că ne ducem în America, ok? El a fost adoptat la vârsta de 3 săptămâni de un cuplu format din Fred și Del. Del era mama lui adoptivă care îl iubea enorm, sau cel puțin așa credea ea că îl iubește. Și înțeleg că suntem în anii 1933 și standardele unui părinte nu sunt așa ridicate ca acum, dar părinții acestui băiat erau efectiv un coșmar. De la noastră, mama acestui băiat era foarte, foarte violentă. Ajungea să îl lege cu o sfoară de pat ca să îl forțeze să doarmă, pentru că băiatul este în creștere, trebuie să doarmă. Nu vrea să doarmă, nicio problemă, îl legăm de pat. Pedepsele acestui băiețel, bine, pe atunci nu erau telefoane, nu avea cum să ia telefonul, nu știu, să îl trimită la culcare mai repede, îl închidea într-un dulap ore în șir. Și pentru că aceste traume nu erau de ajuns pentru băiețelul Charles, bineînțeles că Del a noastră avea și OCD și era efectiv speriată de bacterii. Îl schimba de cel puțin 10 ori pe zi de haine. Nu avea voie să se atingă de absolut nimic în public pentru că se îmbolnăvește și ajungea să îl forțeze să meargă cu ea la spital, să viziteze pacienți pe moarte și să-i arate: uite, vezi, dacă cumva o să pui vreodată mâna pe ceva în public, nu știu, te duci la un muzeu și vrei să atingi ceva, așa ajungi. O să ajungi pe moarte, în spital, ca pacienții ăștia, pentru că te atingi de lucruri. Și acum știți cum băieței își fac o obsesie pentru mașinuțe, motociclete, gândăcei. Știți care era obsesia lui Charles? Taxidermia. O să presupun că este taxidermia, ok? Dacă nu cunoașteți acest termen, practic este atunci când iei un animal mort și îl împăiezi. Îi scoți ochii, îi pui ochi de sticlă, îi scoți organele, îi pui vată. Știți voi, ca în muzee științifice sau acasă la vânători. Știți cine mai avea această pasiune de când era mică? Jeffrey Dahmer, în caz că ați uitat, ține o să vă reamintesc, ok? Când Charles avea doar 11 ani, mama lui i-a cumpărat o armă și îl ducea la vânătoare. După ce omora animale, veverițe, niște iepurași, le aducea acasă și îl învăța pe acest băiețel de 11 ani cum să împăieze animale. Del mai și ajungea să aducă cuști pline cu porumbei acasă și să îl învețe pe micuțul Charles cum să le omoare. Și acum am și eu o întrebare pentru Del, ok? Această nebună, că este o nebună, altfel nu pot să-i zic. Cum poți tu să-ți duci băiatul la spitale și să-i arăți că moare dacă atinge vreun lucru în public, dacă atinge vreodată în viața asta bacterii, dar acasă îl înveți cum să împăieze animale moarte? Pas cu pas, Charles tăia porumbeii și foarte frumos le scotea cu o lingură intestinele, creierul și ochii. O să sune foarte ciudat, ok? Dar când locuiam în Anglia, am fost la un eveniment unde se făcea o autopsie de la o crimă. Era un manechin practic cu organe de porc înăuntru, pentru că organele de porc se aseamănă foarte mult cu organele de om. Și am învățat despre cum se analizează aceste organe și cum poți vedea nivelul de alcoolemie din lichidul ocular a unui om. Și am și scos ochii dintr-un porc. Bine, nu eu, ok, dar eram la masă și am văzut cum se petrece și este ceva oribil, ok? Oribil. A fost o experiență pentru care am plătit și acum nici să-mi dați bani, nu m-aș mai duce încă o dată. Dar este o chestie foarte interesantă, era pur științific, ok? Și nu este pentru orice persoană care este slabă de înger. Dar băiatul ăsta are 11 ani și avea o pasiune pentru asta, ok? În fine, ideea era așa. Din tot procesul de împăiere, partea preferată a lui Charles era să smulgă ochii afară. Am încercat să traduc chestia asta din engleză, dar practic îi plăcea să audă acel sunet de pop când iese ochiul afară, ca și cum ai deschide o șampanie. Pentru el aia era lumina de la capătul tunelului, recompensa finală. Ok, am stat atâta să scoatem intestine, organe, creier, ochii. Când fac acel sunet, este cel mai minunat lucru pe care
l-a auzit acest băiețel vreodată la vârsta de 11 ani. Acum, el mergea cu mama lui la diferite magazine de taxidermie unde vedea acești ochi de sticlă cu care ar fi trebuit să înlocuiască ochii scoși de la animale și nu avea voie niciodată să îi cumpere pentru că nu aveau atât de mulți bani și acei ochi de sticlă sunt foarte, foarte scumpi pentru că sunt foarte realiști. Așa că erau nevoiți să înlocuiască ochii animalelor moarte de acasă cu nasturi, lucru pe care l-au urât din suflet. Eu cumva asociez toată chestia asta cu un lucru personal din viața mea. Eu când eram mică, spre exemplu, nu îmi permiteam să-mi cumpăr Kinder Bueno. Acum când mănânc Kinder Bueno, parcă este, nu știu, un lucru minunat pentru mine pentru că îmi permit acum, ok? Omul ăsta când era mic nu își permitea să cumpere ochii de sticlă și în viitor are să facă niște lucruri teribile. Deci cumva pot să înțeleg de ce s-a ajuns în punctul ăla, dar nu înțeleg de ce nu a fost evitat tot timpul ăsta. Trecăm peste în adolescență, pe la vârsta de 14-15 ani. Charles al nostru era un elev de nota 10 pentru că mama lui îl forța să învețe de dimineață până seara. Nu avea voie să aibă prieteni, nu avea voie să iasă din casă, înveți toată ziua, trebuie să fii cel mai bun dintre toți. Așa că inevitabil după un an, doi, Charles a început să fie rebel, să fure de la colegi, să distrugă lucruri în casă, să fie clovnul clasei mai pe scurt și un lucru important din toată treaba asta este că niciodată nu a fost pedepsit. Nu îi se scădea niciodată nota la purtare, nu a fost niciodată dat afară din clasă pentru că el era un elev model. Și așa a învățat Charles al nostru că poate scăpa pasma curată cu absolut tot. La vârsta de 15 ani, de la noastră și-a dat seama că trebuie să aibă o discuție foarte importantă cu Charles. L-a pus jos și a zis: fiule, trebuie să vorbim despre sex. Știți cum fiecare părinte ar trebui să își învețe copiii să se protejeze, educație sexuală, toate lucrurile astea? Ei bine, conversația lor a sunat în felul următor: tatăl tău este un dependent de sex și nu vreau să ajungi ca el. Nu ai voie să faci sex. Să n-aveți această conversație cu copiii voștri, vă rog eu frumos. Dacă vreodată Charles voia să invite vreo fată la o întâlnire, mama lui avea să meargă cu el. La vârsta de 16 ani, Charles a absolvit liceul, a terminat mai repede cu 2 ani pentru că era atât de inteligent și practic a sărit câteva clase și a ajuns la facultate singur, să locuiască la cămin, singur el, fără mama lui care îl pupa în fund toată ziua și îl obliga să facă toate lucrurile posibile. S-a mutat departe de ea. Pentru prima dată în viață, la vârsta de 16 ani, nu mai era presat de mama lui. Și un lucru pe care îl știm cu toții, iar dacă sunteți părinți, luați acest sfat nu de la mine, de la mama, că mama mi-a dat sfatul ăsta ok în viață. Cu cât îți ții copiii sub papuc, cu atât atunci când devin independenți, vor face tot ceea ce nu li s-a permis, doar că într-un mod mult mai irresponsabil. Îl vor face pe tot deodată și nu e ok. Știți ce a interzis mama lui Charles? Să facă absolut tot, toate lucrurile posibile. Să aibă prieteni, să iasă afară din casă, să aibă o iubită, să facă sex. Toate lucrurile astea la vârsta de 16 ani, omul ăsta încă nu le-a experimentat. Nu zic că trebuia să le experimenteze, dar nu i s-a dat voie, i s-a interzis să experimenteze aceste lucruri. Așa că în momentul în care a ajuns singur, independent, relativ, pentru că încă era dependent financiar de părinții lui, dar era singur, nu trebuia să dea raportul absolut nimănui, omul ăsta avea să le facă pe toate. Ieșea afară, bea substanțe ilegale, se prostea și într-un final și-a și pierdut virginitatea cu o prostituată. Vă dați seama? Cu o prostituată și-a pierdut virginitatea și după asta l-a lovit realizarea. Ce am făcut cu o prostituată? După ce că mama mea mi-a interzis să întrețin relații intime, am făcut-o cu o prostituată. Și așa, omul ăsta, pentru că se învinovățea atât de mult și se simțea atât de irresponsabil și cumva se simțea că a lăsat-o în jos pe mama lui, a început să urască prostituatele. Din rebeliunea lui a și ajuns să jefuiască un magazin și a fost arestat și a primit un an de închisoare la proces pentru acest băiat, dar când era să fie găsit vinovat pentru acest jaf del, mama lui a venit și a zis: știți ceva? În loc să-l luați pe fiul meu care este un înger căzut din cer, luați-mă pe mine, arestați-mă pe mine pentru ce a făcut el. Dar bineînțeles că nu așa funcționează sistemul juridic, așa că Charles a stat la închisoare până la vârsta de 18 ani și s-a întors înapoi la facultate să își continue anii. Acolo el a devenit foarte popular, era acest băiat destul de arătos, să spunem așa, era popular printre fete, avea mușchiuleți, stătea și se juca, n-am tradus cum se numește softball în română, dar un sport, ok, înțelegeți voi toate. Ideea era acel macho din facultate și avea și un grup foarte mare de prieteni. Vreți să știți cu ce se lăuda el la prietenii lui? Ei bine, îi lua unul câte unul, îi ducea în pădure și le arăta cum poate să vâneze animale și să le scoată ochii din cap. Și fac pop, chiar și așa, random, dacă vedea o broscuță la cămin, o lua și o strângea de gât până îi scotea ochii din orbite.
S-au și adus niște discuții la un moment dat, n-am putut să confirm 100% că lucrul ăsta chiar se întâmpla, dar omul meu aparent avea o colecție, avea un borcan cu ochi la el în camera de cămin, unde mai avea un coleg, da, ok, hai să vă zic și despre colegul ăsta. Colegul lui a avut o iubită la un moment dat. Iubita asta s-a despărțit de colegul lui și colegul lui, bineînțeles, că era devastat. Așa că ce a făcut Charles? A printat poze cu fosta iubită a colegului, i-a tăiat ochii și i-a lipit pe toți pereții, după care colegul lui, foarte speriat de treaba asta, dar nu înțeleg de ce nu s-a mutat din acea cameră ok, și a făcut o altă iubită. Ce a făcut Charles? A luat ochii de la fosta iubită pe care i-a lipit pe pereți și i-a lipit peste pozele cu noua iubită. Ochi. Îi plăceau ochii, era obsedat de ochi. Omul nostru nu a reușit să termine facultatea pentru că a fost dat afară pentru a doua oară după ce a încercat să fure niște acvarii. Ce voia să facă cu aceste acvarii? Borcanele nu erau de ajuns oare? Am uitat să vă zic că înainte să plece de la acea facultate, Charles al nostru și-a făcut o iubită. Numele ei este Betty, ok? Nu avem nicio poză cu ea. Dar în momentul în care a plecat de la facultate, s-a angajat, nu am reușit să găsim unde s-a angajat, dar s-a căsătorit cu Betty și au făcut o fetiță împreună. S-a așezat la casa lui, putem spune, în felul următor, și de la vârsta de 20 de ani până la vârsta de 30 de ani nu știm absolut nimic despre viața lui Charles, ok? Omul ăsta, o să presupunem că în continuare împăia animale, o să presupunem că era un tată destul de ok pentru fetița lui și că Betty nu a dus o viață extraordinar de grea lângă acest bărbat. Așa ajungem în anii 1960. Charles are vreo 30 de ani și descoperă că este adoptat și înnebunește. Cum adică sunt adoptat? Cum adică Del nu este mama mea naturală? Nu știu ce s-a întâmplat în capul lui în momentul ăla, dar s-a convins singur că mama lui biologică este o prostituată, pentru că el ura prostituatele atât de mult și o ura pe mama lui biologică pentru că l-a dat spre adopție atât de mult încât a făcut această legătură 2 + 2 egal mama mea biologică e o prostituată. Nu înțelegem care a fost motivul neapărat pentru care Charles s-a decis că vrea să plece de acasă, nu mai voia să aibă de a face nici cu fiica lui, nici cu soția lui. A băgat divorțul, s-a uitat la fiica lui de 10 ani și a zis: băi, 10 ani de zile deja am fost tată atâta timp, nu mai e de mine, știi, nu mai e de mine să fiu tată, am alte scopuri în viață, pa, v-am pupat, nu vreau să aud nimic de voi. Acum Charles s-a mutat într-un alt oraș. Ce facem cu viața noastră? Facultatea nu am terminat-o, nu este nicio problemă, falsificăm o diplomă. Omul ăsta s-a angajat ca profesor la un liceu cu acea diplomă falsificată. Bineînțeles că oamenii după un timp și-au dat seama că este o fraudă și l-au dat afară, dar omul ăsta a continuat să se angajeze și are cele mai random joburi din viața asta. În primul rând s-a angajat ca frizer, după care proiectant aerospațial, ca după să se angajeze ca toreador. Suntem în Texas, da? Omul ăsta avea toate skill-urile posibile, era un om destul de inteligent. Ajungem în punctul în care Charles are 50 de ani. Când omul ăsta comite crimele, este un bătrânel, ok? Bine, nu chiar bătrânel, un om de vârsta 3-a? 50 de ani, vârsta a treia? Ok, în fine, 50 de ani. Ceva foarte semnificativ se întâmplă când el are 50 de ani. Mama lui Charles, Del, moare. A murit din cauze naturale și bineînțeles că Charles este devastat pentru că el nu a înțeles până în punctul ăsta că mama lui era extraordinar de toxică, o manipulatoare desăvârșită și că ce a făcut ea se numește neglijență, se numește manipulare. El credea în capul lui că mama lui este un înger pe pământ care îl pupă toată ziua în fund și că el este cel mai minunat fiu, cel mai minunat bărbat de pe această planetă. God complex. Nu știu cum se zice în română, dar. Momentul în care mama lui a decedat, aia a fost picătura care i-a umplut paharul și a început să arate din ce în ce mai mult cât urăște el prostituatele, pentru că tot ceea ce s-a întâmplat era vina mamei lui biologice. Ceea ce urmează să vă zic nu are absolut nicio logică, dar după ce mama lui a murit, a început să meargă la biserică, unde s-a împrietenit cu o familie, un cuplu care avea o fetiță de 9 anișori. Mergea des la ei acasă și când a prins un moment singur cu fata lor, a profitat de corpul ei. A agresat-o intim. Omul meu 50 de ani, fetița 9 anișori. Asta a fost modalitatea lui de a-și scoate nervii pe mama lui biologică, care era o prostituată, pentru că din vina ei el suferă acum că mama lui adoptivă a murit din cauze naturale. Sunteți cu mine? Sunteți cu mine, nu are absolut nicio logică. Charles este arestat și este găsit vinovat și a primit, tobele vă rog,
10 ani de probațiune, adică nu este trimis la închisoare, dar este supravegheat de autorități pentru că a agresat o fetiță de 9 anișori. 10 ani de probațiune, da, mai pe scurt, ai făcut ce ai vrut și nu ai primit nicio pedeapsă. Charles și-a continuat viața liniștit și s-a și cunoscut cu o femeie pe nume Dixie, pe care a și luat-o de nevastă. Dixie ducea foarte mult a mama lui adoptivă, ok? Dixie, la fel, îl vedea pe acest bărbat ca un înger pe pământ, acest bărbat arătos, pus la punct, care nu are un job și cam stă pe banii ei, dar hei, este un bărbat arătos. După ce s-a căsătorit cu Dixie, Charles, bineînțeles că a început să frecventeze locuri precum The Red Light District, adică locuri unde găsești cel mai multe prostituate, și își înșela nevasta zilnic. Dixie aparent habar nu avea că este înșelată, dar știți cum Charles aparent ura aceste femei ușoare, să spunem așa, acum a ajuns să le plătească din banii soției. Inițial, toate aceste femei îl cunoșteau pe Charles, era acest bărbat arătos care vine să aibă și el parte de niște dulce dragoste din partea lor. Cine știe, poate nevasta lui nu îi oferă afecțiune acasă. Și cu încetul, Charles a început să devină din ce în ce mai violent cu aceste femei. Toată lumea îl cunoștea pe Charles, cel arătos, cel frumos, cel care le plătește foarte bine și le mângâie noaptea în pat. Și din acest Charles a ajuns la feriți-vă de Charles, pentru că omul ăsta ne leagă de pat și ne bate în timp ce ne pune să îl satisfacem. La un moment dat, Charles a luat 2 femei și le-a dus într-o cameră de motel și le-a legat de acest pat și a început să le bată cu pumnii și cu picioarele și să le scoată părul din cap la propriu, efectiv să le tragă de cap atât de tare încât să rămână cu smocuri de păr în mână. Bear in mind, toată chestia asta nu era consensuală, pentru că aceste femei veneau și erau de acord să întrețină relații intime cu el, dar ele ajungeau să fie legate, se trezeau legate și nu mai aveau de ales și nu aveau cum să se ducă la poliție, pentru că, hei, ce polițist vreodată în cazuri de genul a stat să creadă o femeie ușoară că, hei, știți, m-a bătut? Sau, Doamne ferește, să vină vreo femeie din această industrie și să spună, hei, știi, am fost agresată intim, pentru că să uită la ele și zic, da, păi, ăsta e jobul tău, nu? Nu. Nu ăla este jobul lor, nu ăla este jobul lor. Și pentru că Charles nu le-a făcut pe toate, omul ăsta s-a săturat să plătească atâtea femei, a ajuns să aibă datorii la bancă. Bine, soția lui a ajuns să aibă datorii la bancă pentru că soțul ei cheltuia atât de mulți bani ca să întrețină relații intime cu alte femei, deși are soția acasă, care soția din nou aparent nu știa de aceste femei, nu. Așa că Charles a ajuns să manipuleze o fată de 16 ani să fie amanta lui. Se numește grooming în engleză, dar îi cumpăra cadouri, haine și după o manipula să întrețină relații intime cu el. Fata asta săracă a aflat foarte repede că Charles avea o obsesie pentru cuțite de precizie, adică bisturii și ochi, efectiv ochi. O punea jos și vorbea cu ea ore în șir despre cum scotea ochii animalelor și cum are o colecție de cuțite de precizie acasă și după o punea să întrețină relații intime cu el pentru că era atât de excitat după această conversație mirifică despre bisturii. Bisturii sau bisturie? Care e pluralul? Cuțite de precizie și ochi. Din fericire pentru această fată a scăpat din această relație pentru că și-a dat seama că este posibil să rămână fără ochi, iar Charles a continuat să meargă la prostituate în Red Light District, ok? Și între timp se plângea la prietenii lui cum vrea să le extermine pe toate, pentru că aceste femei ușoare nu au ce căuta pe această planetă. Sunt niște femei oribile. Dacă eu aș fi prietenul lui Charles și aș ști că el merge la aceste femei ca după să se întoarcă la mine și să se plângă cum vrea să le omoare pe toate, aș fi puțin îngrijorat, nu? Așa ajungem pe 12 decembrie 1990. Charles are 57 de ani, ok? Și se duce în același loc ca în fiecare seară și alege 2 femei, da, victimele perfecte. O avem pe Mary și o avem pe Veronica, ok? Mary avea 33 de ani, iar Veronica avea 26 de ani și amândouă erau dependente de substanțe ilegale și au ajuns să lucreze în prostituție pentru că nu aveau nicio altă cale de scăpare. Charles le-a luat pe amândouă și le-a zis, hei,
am o grămadă de bani, vă duc eu undeva, trebuie doar să întreținem relații intime și vă aduc înapoi aici. Nicio problemă. El este Charles, am întreținut toate relații intime cu el, dați-mi minte că m-a plătit foarte bine. Fetele astea nu știau cât de violent este Charles, ok? Așa că s-a urcat la el în mașină, iar omul ăsta le-a dus pe un teren întunecat. Era vreo 12 noaptea. Era un teren unde oricine putea să treacă pe acolo, ok? Oricine putea să intre, oricine putea să iasă de acolo, dar omul ăsta era atât de plin de sine și atât de sigur că este efectiv miezul din pâine, încât, da, nu am scăpat basma curată cu atât de multe lucruri. Omul ăsta a agresat o fată de 9 ani și a scăpat, încât, da, nu, aici nu se poate întâmpla absolut nimic. A scos o pătură din mașină, le-a pus pe cele două pe jos și le-a pus una câte una să îi satisfacă plăcerile. În timp ce întrețineau aceste relații, Charles a început să o lovească pe Veronica într-un mod foarte violent, de parcă voia să o lase fără suflare. A început să dea cu pumn cu picioare, iar săraca fata a încercat să se apere și a reușit într-un final să se ridice în picioare și să fugă. A fugit, însă avem o mică problemă. Mary, lângă ea, era paralizată de frică. A avut marea realizare că există o posibilitate să nu plece de acolo în viață, mai ales că erau pe acest teren înconjurați de copăcei. Da, chiar dacă urlă în gura mare, nu aude absolut nimeni și înainte să încerce să fugă, Charles a scos o armă din buzunar și a împușcat-o direct în cap. Momentul perfect pentru acest psihopat. Mary este pe jos fără suflare, așa că a scos bisturiul pregătit din buzunar și exact ca la porumbei a început să îi scoată ochiul. S-a auzit un ochișor, al doilea ochișor, ca după să taie cu cea mai mare precizie cu bisturiul ochii afară. A durat o oră întreagă să termine această operă de artă. După ce i-a scos ochii, i-a băgat în buzunar să îi ia acasă, i-a pus corpul în mașină și a dus-o într-un cartier învecinat. A pus-o pe jos în mijlocul străzii, i-a dat jos pantalonii, i-a ridicat bluza să o lase în sânii goi și a pus-o într-o poziție intimă, i-a pus ploapele în jos să nu se observe din prima că femeia asta nu mai are ochi, dar a pus-o în această poziție și a dezbrăcat-o ca oamenii să-și dea seama că acolo este vorba despre o prostituată. Ei, da, victima perfectă pentru acest bărbat. A doua zi dimineața, doi adolescenți i-au găsit corpul și bineînțeles că toată lumea era în șoc. Doi adolescenți. Eu la vârsta mea de 24 de ani să găsesc așa ceva în mijlocul străzii, al 13-lea motiv al meu, nu mulțumesc că am plecat pași și pusii, nu mai auziți niciodată în viața asta de mine pentru că mă găsiți la un spital de nebuni. Acum, Veronica a scăpat, nu? S-a dus la poliție. Oare s-a dus? Da, s-a dus. Dar când vreodată în cazuri de genul auziți că autoritățile chiar le cred pe femeile astea când ajung la ei în secție. Ideea este că autoritățile care se ocupau de moartea lui Mary nu erau de la aceeași secție ca cei care au auzit povestea din gura Veronicăi, deci Charles nu era pe lista de suspecți. Oamenii nu au făcut 2 + 2, nu. Se nu mai zice de faptul că în momentul în care investigatorii au auzit că este vorba despre o prostituată, nu ne pasă. Nu ne pasă. Da, și-a meritat-o și-a căutat-o. Charles este foarte fericit, nu este suspectat și se întoarce la nevasta lui acasă, la activitățile lui de seară. Da, s-a întors înapoi în fiecare seară la The Red Light District ca să profite de corpurile acestor femei care vor, nu vor, trebuie să întrețină aceste relații cu el, iar 2 luni mai târziu, pe 8 februarie 1991, Charles caută mai multă adrenalină. Următoarea lui victimă, numele ei este Susan Peterson, avea doar 27 de ani. A dus-o pe exact același teren, a scos păturica și în timp ce îl satisfăcea pe Charles, a scos arma, a tras odată în stomacul ei, după care în pieptul ei și pentru că voia să se asigure că această fată a rămas fără suflare, a mai tras odată în capul ei. Bisturiul a fost scos și timp de o oră Charles a reușit să își ia trofeul, această pereche minunată de ochi. A dus-o în același cartier, pantalonii jos, tricoul ridicat, într-o poziție intimă și de data asta i-a și smuls părul din cap și l-a întins pe piept. Charles era foarte amuzat și mândru de situație. Voia ca victimele să fie găsite în plină stradă, voia atenția de la știri, citea ziarele și se excita. E ca și cum ai sta ore în șir să pictezi ceva și după te uiți la tabloul la care ai muncit atâta timp și ești foarte mândru. Al doilea cadavru este descoperit și autoritățile sunt ceva de genul: băga-mi-aș picioarele. Păi n-am vrut să investigăm prima crimă, că era o prostituată și cu ei pasă de prostituate, dar acum avem 2 exact la fel, ceea ce înseamnă că este posibil să avem de-a face cu un criminal în serie. Trebuie să deschidem o investigație, nu? Da, bine, hai că deschidem o investigație. FBI, chemați FBI-ul că nu putem, nu ducem
așa ceva. FBI-ul ajunge în Texas, investigatorii se duc direct către The Red Light District și femeile sunt luate la întrebări. Din mai multe guri au auzit exact aceeași chestie. Apoi știți, este un bărbat pe nume Charles, are vreo 50 ceva de ani, aproape 60 de ani, este foarte violent și am auzit că este obsedat de cuțite de precizie și ochi. Cred că el ar trebui să fie pe lista voastră de suspecți. Charles? Un bărbat caucazian în America? Nu se poate, oameni buni, nu. Mai ales că e bătrânel, are aproape 60 de ani omul ăsta. Charles nu este pe lista de suspecți, nu este luat la întrebări, oamenii mei nici măcar n-au stat să asculte aceste femei. Acum, un lucru pe care îl știm despre criminali în serie este că ei cu cât scapă mai mult basma curată, cu atâta sunt mai neatenți când comit o crimă. Ei vor din ce în ce mai multă adrenalină și nu mai stau să curețe locul crimei atât de bine, nu mai stau să se uite la fiecare detaliu, pentru că ei încep să devină obsedați cu această adrenalină, cu această crimă și uită de faptul că există o posibilitate să fie prinși de poliție și să fie băgați după gratii. Charles vrea să iasă din nou la vânătoare, să găsească o a treia victimă la doar 2 săptămâni după asta. Cea mai tânără victimă a lui, bine asta dacă nu punem la calcul și fetița de 9 ani. Numele ei este Tina și are 20 de ani. Același teren, aceeași pătură și cât timp îl satisfăcea, a început să îi rupă părul din cap. După asta, realizează că și-a uitat arma în mașină și cât a fugit până la mașină să o aducă, Tina a realizat că există o posibilitate să rămână fără suflare în acea seară pe acel teren, așa că a început să fugă. Iar Tina a scăpat. Și bineînțeles că nu avea încredere în poliție, bineînțeles că a auzit de toate aceste femei din acea zonă care dispar și rămân fără ochi ca după să fie găsite în mijlocul străzii, așa că nici nu s-a dus la poliție, nu a făcut absolut nimic, dar hei, măcar a scăpat. O săptămână mai târziu, Charles iese din nou la vânătoare. Brenda White, o femeie de 37 de ani, se urcă în mașina lui. Charles, mă duci la un hotel, nu? Charles deja a pornit mașina. Nu? Te duc pe un teren. Eu te plătesc, am o păturică, nu este nicio problemă, liniștită, te duc pe un teren. Nu mă duci pe niciun teren, mă duci la hotel. Mulțumesc frumos. Charles conducea din ce în ce mai repede, iar Brenda și-a dat seama că ceva nu este în regulă, așa că scoate din poșeta ei un spray cu piper și îl dă în față ca după să sară din mașină și să scape. 2 victime la rând au scăpat printre degetele lui Charles, ok? Este bineînțeles nervos, așa că vrea să iasă din nou la vânătoare. Omul ăsta nu realizează că trebuie să aștepte puțin timp între victime, ok? Ca să se liniștească apele, pentru că avem o investigație în plină desfășurare. 19 martie, la 2 zile după ce a scăpat Brenda, Charles dă de o altă femeie în The Red Light District. Numele este Shirley și are 45 de ani. Ideea este că în acea seară a stat o leacă să-și găsească victima perfectă și deja era 4 dimineața. O duce către teren, de data asta o pune să se dezbrace înainte, ca să-i fie mai ușor după, ok, să nu se mai chinuie să o dezbrace, cât această femeie este neînsuflețită și bineînțeles cât îi satisfăcea plăcerile, a scos arma din buzunar și a împușcat-o direct în cap. Problema este că în punctul ăsta este deja 5 dimineața și dă să răsară soarele, ok? Nu mai are timp să stea să își ducă tot planul până la capăt, pentru că oamenii încep să se trezească. În punctul ăsta există o posibilitate ca să fie prins. Așa că, în loc să scoată cuțitul de precizie și să se bucure de moment, să petreacă această oră să își facă opera de artă, fără să stea pe gânduri, a luat mâinile, i le-a băgat direct în cap, s-a ajutat puțin și de acel cuțitaj și efectiv i-a smuls ochii afară din cap. După care i-a luat corpul, a băgat-o în mașină și nu a lăsat-o în același cartier ca de obicei, a lăsat-o într-un cartier mult mai apropiat de acest teren, pentru că nu mai avea timp, era extraordinar de grăbit, era speriat că va fi prins. A pus-o în mijlocul străzii, nu a mai pus-o într-o poziție intimă, dar hei, a lăsat-o acolo fără ochi și a plecat cât a putut de repede. Ce nu și-a dat seama Charles în momentul ăla este că în graba lui a uitat cuțitul înfipt în obrazul lui Shirley. Autoritățile ajung la fața locului și își dau ochii peste cap. Iar efectiv ne-am săturat. Doamne! Ce este neregulă cu aceste femei? De ce se duc să întrețină relații intime cu bărbați? De ce nu-și găsesc și ele un job normal? Nu, bineînțeles. Și-au căutat-o. Bine, hai să mergem să mai luăm fetele la întrebări încă o dată. Din nou, același nume.
Charles Albright. Sunteți sigure că e Charles Albright? Da, măi, da, omul ăsta are o obsesie pentru ochi. Omul ăsta este extraordinar de violent, ok? În sfârșit, este pe lista de suspecți. Între timp, Brenda, care a scăpat de a da cu spray-ul cu piper în ochi, s-a dus la poliție. Era cumva sigură că autoritățile nu o să o creadă, dar hei, l-am văzut pe omul ăsta. El este, vă zic eu, 100%. Veronica, cea care la început s-a dus la poliție, cea care a fost acolo în seara în care omul ăsta a comis prima omucidere, a fost luată în sfârșit în serios. N-am mințit femeia asta, ok, da. Charles este arestat. Charles este arestat. Dixie, soția lui, ajunge la secția de poliție și este alibiul acestui bărbat. Da, Charles era cu mine în fiecare seară în care au fost comise aceste crime. Nu știu de ce îl acuzați pe el. Omul ăsta este îngerul pe pământ. Autoritățile ajung la el acasă în încercarea de a găsi ochii. Nu au găsit nicio pereche de ochi, nici până în ziua de astăzi. Au dispărut, au fost mâncate de pământ sau poate mâncate de Charles, dar nu s-au găsit ochii, bineînțeles. Ce au găsit, în schimb, a fost pătura cu ADN-ul tuturor victimelor pe ea. Ok, caz încheiat, nu? Da, Charles e găsit vinovat și s-a încheiat cazul? Nu? Nu? Cum adică nu? Avem ADN-ul pe pătură, hello? Păi știți, normal că ADN-ul lor se află pe acea pătură pentru că Charles frecventa The Red Light District în fiecare zi și a avut interacțiuni intime cu victimele. Asta nu dovedește că el le-a lăsat fără suflare și fără ochi și le-a dezbrăcat și le-a pus în toate pozițiile. Tina, fata de 20 de ani, cea care a scăpat atunci când Charles și-a uitat arma în mașină, s-a dus și ea la secția de poliție și le-a spus ofițerilor că îi poate duce către terenul unde cel mai probabil toate crimele s-au întâmplat. În momentul în care ofițerii ajung acolo, dau de hainele însângerate ale lui Shirley și da, avem pe ele ADN-ul lui Charles. În sfârșit, mulțumesc frumos, sfârșitul anilor 1991 începe procesul. Charles încă susține că este nevinovat. Dixie susține că soțul ei nu ar putea comite așa ceva. Dixie mi-aduce aminte foarte mult de mama lui. Iar ideea este că pentru moartea lui Mary și Susan nu au avut destule dovezi să îl incrimineze. Tot ceea ce au avut a fost pătura și atât, dar acea pătură nu dovedea absolut nimic. A fost găsit vinovat în schimb pentru moartea lui Shirley și a primit închisoare pe viață. 22 august 2020, la 87 de ani, Charles a murit în închisoare din cauze naturale. N-am făcut de mult un caz despre un criminal în serie, mi era dor să fiu sinceră și am încercat să fac despre criminalul ăsta cu mult timp în urmă, dar sincer mi se întoarce stomacul pe dos. O să închei acest caz și o să vă las cu câteva întrebări. Ce a făcut cu ochii victimelor? Oare i-a mâncat? Oare i-a îngropat? Sau oare i-a pus la animalele împăiate? Eu am fost Ceci, acesta a fost cazul lui Charles Albright, iar până trauma viitoare, stay safe! Luță! Nu mă mai bateți! Vine aici! Ce faci? Și mi-e și foame și mi-e și cald și Nia nu e acasă și pisicile zburdă pe asta tot. Femei de măravuri? Hai să-mi ridic picioarele, că nu mai pot. Doamne, iartă-mă. Mai merge microfonul ăsta.